Fiica mea și soțul ei m-au dat afară din casă, dar în aceeași zi, viața mi-a dat totul înapoi. Capitolul 1. Trandafiri ofiliți în grădină. Mihaela, o femeie de 63 de ani din Sibiu, trăia o viață simplă, dar plină de sens într-o casă moștenită de la părinți. Fiecare dimineață începea cu aceeași rutină reconfortantă. O ceașcă de ceai de mentă pe veranda din spate, învăluită în aburi fierbinți care îi mângâiau ridurile formate în colțurile ochilor. De acolo, privea spre grădina în care trandafirii ei, plantați cu decenii în urmă chiar de mâinile tatălui ei, înfloreau în culorile apusului. Degetele ei, noduroase acum de la artrită, mângâiau delicate marginea ceștii de porțelan pictată manual, moștenită de la mama sa. Această casă reprezenta mai mult decât un simplu adăpost, era un muzeu viu al amintirilor ei. Fiecare zgrietură din parchetul de stejar bătrân povestea despre copilăria Cristinei. Fiecare pată ștearsă de pe pereți ascundea o amintire. Fiecare obiect avea o istorie care se împletea cu a ei. Mamă, trebuie să vorbim, îi anunță într-o zi Cristina, fiica ei de 38 de ani, intrând fără să bată la ușă, în timp ce Mihaela plia cu grijă șervețelele brodate pentru masa de prânz. Cristina era urmată de soțul ei, Adrian, un bărbat cu ochii reci, privirea mereu calculată, care se opri în cadrul ușii, mâinile în buzunare, ca și cum atingerea obiectelor din casă l-ar fi contaminat cu ceva. Ochii Cristinei evitau contactul direct, un semn pe care Mihaela îl cunoștea bine încă din copilăria fiicei, când aceasta ascundea vreo notă proastă sau spărgea vreo porțelan prețios din vitrina veche. Aceeași privire o avusese când îi spusese că se mută cu Adrian, la doar 3 săptămâni după ce îl cunoscuse. Am luat o decizie importantă pentru viitorul nostru, ve continuă Cristina, iar vocea ei tremura ușor, în timp ce degetele ei se jucau nervos cu brățara de aur primită cadou de la Mihaela la nașterea primului ei copil. Vrem să renovăm complet casa și să o transformăm într-un spațiu modern pentru noi și copiii noștri. Mihaela simți un nod în gât, de parcă cineva îi strângea laringele cu degetele. Ceașca de ceai se opri la jumătatea drumului spre buze. Casa fusese mereu înțelegerea tacită că fiica ei va moște proprietatea, dar cu condiția ca Mihaela să poată locui acolo până la sfârșitul zilelor ei. O promisiune nescrisă, făcută în bucătăria acestei case, în ziua în care Gârghe, soțul ei, fusese înmormântat. Și unde aș locui eu? Își întrebă Mihaela, simțind cum aerul din încăpere devenea subit prea greu pentru plămânii ei, iar lumina prea intensă pentru ochii care începeau să se umezească. Adrian, care până atunci stătuse tăcut, interveni cu vocea lui calmă, dar fermă, ca un doctor care anunță un diagnostic terminal. I-am găsit un apartament micuț, dar foarte drăguț, într-un bloc pentru vârstnici, aproape de parcul central. Este perfect pentru tine, mamă soacră. Vei avea vecini de vârsta ta, activități sociale organizate, supraveghere medicală. Nu înțeleg, murmură Mihaela, privind prin fereastra spre trandafirii care parcă se ofileau acum sub privirile ei, petalele lor căzând invizibil pe pământul reavăn. În minte i-a apărură imagini cu ea săpând pământul alături de tatăl ei, plantând acești trandafiri în primăvara anului când împlinise 16 ani. Am crescut-o pe Cristina aici. I-am legănat pe nepoții mei în vechiul balansoar de pe verandă. Am avut grijă de ei când aveați nevoie, când plecați în vacanțele voastre. Casa aceasta. Mama, i-o întrerupse Cristina, poziționându-se instinctiv lângă Adrian, ca și cum ar fi avut nevoie de protecție împotriva propriei mame. Este timpul să te gândești și la tine. Să te bucuri de liniște, fără grija unei case mari cu grădină. Copiii au nevoie de mai mult spațiu. Matei vrea o cameră doar pentru el. Sofia crește și are nevoie de intimitate. Noi avem nevoie de un birou pentru munca de acasă. Mihaela privi în jur la fotografiile de familie de pe pereți, pozele îngălbenite de timp cu ea și Gârghe în tinerețe, la masa veche din lemn masiv unde învățase Cristina să scrie primele litere, la colțul unde stătuse leagănul nepoților,
la pianul vechi la care cântase în serile lungi de iarnă. Simțea cum fiecare obiect din casă o implora să nu plece, să nu-și părăsească rădăcinile, ca și cum casa însăși ar fi fost o ființă vie care respira odată cu ea. Cât timp am la dispoziție? Îi întrebă ea, cu o demnitate care masca durerea profundă, același ton pe care îl folosise când medicul îi spusese că Gârghe avea cancer în stadiu terminal. Constructorii vin săptămâna viitoare, i-a răspuns Adrian, consultându-și ceasul scump, ca și cum ar fi vorbit despre o simplă programare la dentist. Ți-am adus câteva cutii pentru împachetat. Sâmbătă pot veni niște băieți să coboare mobila grea. Te putem ajuta în weekend cu restul. Cristina se apropie și îi puse o mână pe umăr, un gest care ar fi trebuit să fie consolator, dar care părea acum străin și rece. O să-ți placă acolo, mama. Vei vedea. Va fi o eliberare. În acea noapte, Mihaela nu dormi. Stătu în grădină, printre trandafirii ei, învelit într-un șal vechi brodat de mama ei, șoptindu-le povești vechi, ca unui prieten de viață de la care urma să se despartă pentru totdeauna. Luna plină scălda grădina într-o lumină argintie, făcând ca petalele să strălucească ca niște lacrimi înghețate. Simțea că însușairul acestei grădini făcea parte din ființa ei, că fiecare petală căzută era o părticică din propria inimă, că pământul acesta conținea nu doar rădăcinile plantelor, ci și ale existenței sale. Voi supraviețui, își spuse, privind stelele care păreau că o privesc înapoi, complice la durerea ei. Îmi voi lua amintirile cu mine, chiar dacă nu pot lua și pereții acestei case. Atinse cu degetele verigheta pe care continua să o poarte, șoptind în noapte. Gârghe, ce s-a întâmplat cu fetița noastră? Când a devenit o străină? Dar în liniștea nopții, un gând persistent o urmărea. De ce fiica ei, pe care o crescuse cu atâta dragoste, pe care o veghease nopți întregi când era bolnavă, pentru care sacrificase totul, putea să o înlăture acum cu atâta ușurință, ca pe un obiect vechi care nu mai servește niciunui scop? Capitolul 2. Valiza la ușă. Într-o dimineață de aprilie, cu aerul încărcat de parfumul narciselor care începeau să înflorească în grădină, Mihaela a găsit valiza ei veche, pusă elegant în fața ușii dormitorului său. Cristina o adusese din pod fără să-i spună, un gest mut care transmitea mai mult decât cuvintele. Este timpul să pleci. Mihaela se opri în fața ei, simțind cum inima îi tresaltă dureros, ca și cum ar fi dat peste un vechi iubit pe stradă, neașteptat și neinvitat. Valiza, din piele maro, deteriorată de vreme, cu colțurile uzate și catarama aurită pătată de timp, fusese cumpărată de soțul ei, Gârghe, pentru luna lor de miere la Marea Neagră, cu peste 4 decenii în urmă. O putea vedea și acum, tânără mireasă, împachetând cu grijă rochia albastră pe care Gârghe o complimentase, parfumul franțuzesc primit cadou de la mătușa ei, aparatul de fotografiat pe care îl folosiseră pentru a captura primele lor amintiri împreună. Acum, obiectul care odată simbolizase începutul unei aventuri frumoase devenise semnul sfârșitului unei epoci din viața ei, o fantomă a fericirii trecute care o bântuia. Ți-am adus câteva saci menajeri pentru lucrurile care nu-ți mai trebuie, vi anunță Cristina, intrând în cameră cu un zâmbet forțat, ținând în mână pungi negre de plastic care contrastau violent cu tapetul pastelat al camerei. Apartamentul nou este destul de mic, așa că va trebui să faci o selecție riguroasă. Am vorbit cu administratorul blocului, nu au spațiu de depozitare pentru mobilă veche. Mihaela privea biblioteca plină cu cărți citite și recitite, cărți cu margini îndoite și sublinieri, cărți care o ajutaseră să treacă prin nopțile singure după moartea lui Gârghe. Privea colecția de porțelanuri moștenită de la mama ei, fiecare piesă cu povestea ei, fiecare ceașcă și farfurie fiind martora unor momente din viața familiei lor. Privea tablourile pictate de mână care documentau istoria familiei lor, inclusiv acoarela făcută de Cristina în liceu, când visă să devină artistă,
înainte ca ambițiile lui Adrian să o transforme în funcționara corporatistă care era acum. Ce se va întâmpla cu toate acestea? Își întrebă ea, atinând cotorul uzat al unui album de familie, simțind textura familiară a pielii artificiale sub degete. Îl deschise la întâmplare și dădu peste o fotografie cu Cristina la prima zi de școală, cu codițe și dinți lipsă, ținând în mână ghiozdanul nou. Vom păstra ce este valoros, e răspunse fiica ei vag, evitând să privească direct la colecția de porțelanuri sau la micile bibelouri de cristal de pe etajera din colț. Restul știi cum e. Stilul minimalist este la modă acum. Designerul ne-a recomandat să păstrăm liniile curate, să eliminăm aglomerația. Copiii au nevoie de spații modern, aerat. În următoarele zile, Mihaela trăi un coșmar cu ochii deschiși, o tortură lentă a dezmembrării vieții sale bucată cu bucată. Fiecare obiect pe care trebuia să-l lase în urmă părea să protesteze, să strige, să se agațe de ea. Fiecare fotografie pe care o împacheta părea să o privească acuzator, personajele din ele parcă întrebând-o de ce le abandonează. Cărțile refuzau parcă să intre în cutii, prea multe pentru prea puțin spațiu în apartamentul nou. În fiecare noapte, vise tulburi o bântuiau, se rătăcea prin camere care nu mai erau ale ei, căuta obiecte care dispăruseră pentru totdeauna, alerga pe coridoare infinite. O găsi pe Cristina în bucătărie, sortând tacâmurile vechi. Acestea i-e spuse ea, ridicând setul de argint primit de Mihaela ca dar de nuntă. Ei sunt foarte frumoase, dar de moda. Nu se mai folosesc așa ceva. Le păstrăm noi pentru ocazii speciale. Mihaela nu răspunse. Cuvintele se blocau în gâtul ei, refuzând să iasă. În schimb, mâinile ei mângâiară automat marginea feței de masă brodate manual de bunica ei, o relicvă de familie veche de aproape un secol. Mamă, ți-am lăsat cheile de la apartamentul nou pe masă, îi spuse Cristina într-o seară, aranjându-și părul în oglinda din hol, pregătindu-se să plece la o cină cu Adrian. E apartamentul 27, la etajul 2. Adrian și cu mine vom fi plecați weekendul ăsta în delegații la Viena. Ar fi bine să te muți până ne întoarcem, ca să nu deranjezi lucrările. Constructorii încep luni la prima oră. Mihaela în cuvință tăcută, simțind în palmă metalul rece al cheilor noi, un metal care nu părea să se încălzească indiferent cât de mult le-ar fi ținut. Ultimele zile le petrecuse împachetând doar ce era esențial, câteva haine, fotografii de familie, în special cele cu gârghe, broșa de argint primite la împlinirea vârstei de 18 ani, cruciulița de la botez. Restul vieții ei rămânea în urmă, sortit de molării sau uitării, ca un naufragiat care trebuie să aleagă ce să salveze de pe o navă care se scufundă. În ultima ei noapte în casa părintească, Mihaela coboră în grădină, cu o lanternă veche în mână și foarfeca de grădină. Luna era ascunsă după nori, transformând grădina într-un tărâm misterios, plin de umbre și șoapte. Tăie cu grijă câteva mlădițe din trandafirii ei favoriți, cei plantați de tatăl ei. Voi începe o nouă grădină, își promise, învelind rădăcinile crude în hârtie umedă și punându-le într-o pungă de plastic. Voi lua viață din această viață. Când se întoarse în casă, se opri în fiecare cameră, atinând pereții, ca într-un ritual de adio. În camera Cristinei, acum transformată în birou, ridică de pe raft un mic ursuleț de pluș, uzat și decolorat, pe care fiica ei îl adorase în copilărie și refuzase să doarmă fără el până la vârsta de 8 ani. Îl puse în valiză, alături de puținele haine și amintiri. Dimineața următoare, cu valiza veche și 2 sacoșe de plastic conținând strictul necesar, Mihaela încuie pentru ultima oară ușa casei. Cristina și Adrian erau deja plecați la Viena, lăsând-o să-și a rămas bun în singurătate de la locul care îi definise existența timp de o viață. Nu existase nicio îmbrățișare, niciun cuvânt de consolare,
doar instrucțiuni practice și o listă cu regulile blocului de vârstnici lipită pe frigider. Taxiul o așteptă în fața casei, șoferul aruncând priviri compătimitoare spre femeia în vârstă cu bagaje puține și ochii roșii. La casa seniorilor, pe strada Livezi, numărul 8, îi spuse ea, incapabilă să-și ascundă tremuratul din voce. În drum spre noul apartament, privind prin geamul taxiului, Mihaela nu se uită înapoi spre casa care devenea tot mai mică în depărtare. Privea doar înainte, cu o demnitate care masca furtuna emoțională din interior, cu mâinile strânse în jurul genții în care pusese mlădițele de trandafir, ca și cum ar fi ținut în palmă ultima scânteie de speranță. Garsoniera de la etajul 2 al blocului pentru vârstnici era exact cum se temuse, impersonală, sterilă, cu pereți albi care nu spuneau nicio poveste, cu mobilier standardizat și utilitar. Ferestrele dădeau spre un parking betonat, nu spre un răsărit sau apus. Liniștea nu era cea a naturii, a păsărilor și frunzelor foșnind, ci a singurătății și izolării. Așezându-și puținele lucruri personale, fotografiile de familie pe noptieră, vechiul ceas cu pendulă moștenit de la părinți pe perete, ursuletul Cristinei ascuns sub pernă, Mihaela descoperi un colț al sufletului ei care, surprinzător, simțea o formă ciudată de eliberare. O senzație pe care nu mai trăise de foarte mult timp, poate nu de la moartea lui Gârghe. Poate că acest nou început îmi va dezvălui părți din mine pe care le-am uitat, șoptia, aranjând mlădițele de trandafir într-un pahar cu apă, plasându-le lângă fereastră unde puteau primi lumina dimineții. Poate că nu sunt doar o mamă abandonată. Poate că sunt și altceva. Capitolul 3. Actul uitat în sertar. În noua garsonieră modestă, cu pereți albi și goi care păreau să o privească acuzator, Mihaela a scos din valiză un dosar vechi cu acte, ultimul lucru pe care îl împachetase înainte de plecare, aproape ca un gând ulterior. Nu era sigură de ce luase, poate un instinct ancestral de a păstra documentele importante aproape, poate dorința de a salva ceva din arhiva familiei, poate simpla nevoie practică de a avea la îndemână actele de identitate și facturile care trebuiau plătite. Așezată pe marginea patului tare și străin, care nu păstra forma corpului ei așa cum o făcea vechiul ei pat, Mihaela deschise dosarul și începu să răsfoiască hârtiile îngălbenite, certificate de naștere, acte de proprietate vechi de decenii, chitanțe păstrate cu meticulozitate, scrisori de la Banca de Economii din vremea comunismului. Mâinile ei noduroase mângâiau hârtiile ca pe niște relicve sacre, ca și cum atingerea lor ar fi putut să o transporte înapoi în timp. Într-un colț al dosarului, ascuns într-un plic sigilat cu ceară roșie pe care nu-l observase niciodată înainte, găsi un document care îi schimbă instantaneu respirația, făcând-o să inspire brusc și să țină aerul în piept ca în fața unui pericol iminent. Testament, îi citia titlul, recunosc scrisul elegant și înclinat al tatălui său, aceleași majuscule distinctive pe care le admira în copilărie când îl privea completând documente importante la micul birou din lemn de nuc. Cu mâinile tremurânde, degetele împungând nesigur ceara roșie, desfăcu documentul și începu să citească, silabisind aproape ca un copil care învață literele. Testamentul, redactat cu 15 ani înainte și autentificat la un notar din centrul Sibiului, avea o clauză pe care Mihaela nu o cunoștea, o clauză care făcea ca inima ei să bată tot mai puternic cu fiecare rând citit. Casa din Sibiu, cea din care tocmai fusese alungată, cea în care își crescuse fiica și îl condusese pe ultimul drum pe soțul ei, fusese lăsată în întregime ei, nu fiicei sale. Mai mult, existau specificații clare, subliniate chiar de mâna tatălui ei. Proprietatea putea fi transferată Cristinei doar după decesul Mihaelei și doar dacă aceasta din urmă își dădea acordul explicit prin testament. Nu e posibil, e murmură ea, simțind cum camera începea să se învârtă în jurul ei, culorile estompându-se la marginea câmpului vizual, un zumzet surd umplându-i urechile. Cristina știa asta. Adrian știa. De ce? Alăturat testamentului, prins cu mic clip metalic,
Găsi un alt document și mai tulburător. O foaie de proprietate îngălbenită pentru un teren de 5 hectare la marginea Sibiului, cu ștampile și semnături oficiale. Un teren pe care Mihaela îl credea vândut cu decenii în urmă de tatăl ei pentru a-i plăti studiile universitare. Conform documentului, terenul era încă în proprietatea ei, transferat pe numele ei la împlinirea vârstei de 21 de ani. Cu mâini tremurânde, simțind un amestec de confuzie, furie și o ciudată exaltare, Mihaela ridică receptorul telefonului fix instalat în garsonieră și formă numărul unui avocat pe care îl găsise lipit pe avizierul blocului, recomandat de administrație pentru probleme juridice ale rezidenților. Aș dori o consultație urgentă, e spuse ea în receptor, simțind cum vocea îi recăpăta treptat fermitatea, acel ton autoritar pe care îl folosea când era directoare de școală primară. Este vorba despre o proprietate care mi-a fost confiscată. O casă și un teren. Desigur, doamnă, e răspunse vocea tânără din receptor. Pot veni chiar astăzi la dumneavoastră, dacă este urgent. Este urgent, le confirmă Mihaela, privind la valiza încă nedesfăcută și la ursulețul de pluș al Cristinei care părea să o privească cu ochi triști din vârful patului. Mai urgent decât am crezut vreodată. În următoarele zile, realitatea Mihaelei se transformă într-un ritm amețitor, ca un carusel care se învârte tot mai repede, transformând peisajul familiar într-o imagine neclară. Avocatul, un bărbat tânăr dar competent pe nume Radu Popa, cu ochelari moderni și o servietă din piele autentică, confirmă validitatea documentelor după ce le examină cu minuțiozitate și făcu câteva telefoane la cartea funciară. Doamnă Mihaela, îi spuse avocatul cu un zâmbet profesional dar încurajator, în timp ce stăteau la mica masă din bucătăria garsonierei. Situația este fără echivoc. Casa din strada Livezilor numărul 15 va aparține în totalitate conform actelor. Fiica dumneavoastră nu avea niciun drept legal să vă evacueze sau să înceapă renovări fără acordul dumneavoastră scris. În plus, continuă el, ridicând cel de-al doilea document, terenul de la marginea orașului, cel de pe șoseaua către Rășinari, evaluat acum la peste 1 milion de euro datorită expansiunii urbane și planurilor pentru noul mall, este de asemenea al dumneavoastră. Sunteți o femeie foarte bogată, legal vorbind. 1 milion. Murmură Mihaela, incapabilă să proceseze suma. Pentru ea, care economisise toată viața, care numărase fiecare bănuț pentru a-i oferi Cristinei o educație bună, suma părea ireală, astronomică. Cel puțin, confirmă avocatul. Poate chiar mai mult, având în vedere interesul dezvoltatorilor imobiliari pentru zona respectivă. Doriți să acționăm imediat. Mihaela a prit pe fereastră la parcarea blocului, la mașinile aliniate perfect, la tufele de gard viu tăiate geometric, apoi la mlădițele de trandafiri care începeau să dea primele semne fragile de înrădăcinare în paharul cu apă. O metaforă perfect vizibilă a propriei situații. Da, răspunse ea, cu o hotărâre care o surprinse și pe ea. Da, vreau să acționăm imediat. Dar în felul meu. Când Cristina află despre descoperirea mamei sale, sunată fiind de avocatul acesteia pentru o discuție urgentă privind proprietatea din strada Livezilor, reacția ei fu un amestec de furie și panică. Ședeau toți trei în biroul avocatului Popa, cu documentele întinse pe masa de stejar lustruit. Nu se poate, îi exclamă ea, fața devenindu-i roșie. Tata a schimbat testamentul fără să ne consulte. Nu e corect. Noi am investit deja peste 20.000 de euro în renovarea casei. Am semnat contracte cu designerul și constructorii. Cum e posibil să investești în renovarea unei case care nu-ți aparține? Îi întrebă Mihaela cu o voce care nu mai tremura acum, privind-o direct pe fiica ei pentru prima dată de când începuse acest coșmar. Cum e posibil să-ți alungi mama din propria ei casă? Nu te-am alungat, își protestă Cristina,
dar ochii ei fugeau de la avocat la mama sa, incapabil să se fixeze. Am vrut să te ajutăm. Apartamentul acela e mai potrivit pentru vârsta ta. Casa era prea mare, prea multă întreținere. Ați verificat actele de proprietate înainte să începeți lucrările? Îi întreb avocatul, cu tonul său profesional, răsfoind documentele din fața lui. Adrian s-a ocupat de toate detaliile, îi murmură Cristina, apoi mai tare, defensive. Oricum, casa ar fi fost a mea într-o zi. Am presupus că actele sunt deja transferate, că tata se ocupase de asta înainte să plece. Adrian, soțul Cristinei, chemat de urgență la biroul avocatului, încercă să negocieze, folosindu-și abilitățile profesionale de manager corporatist. Mamă soacră, putem găsi o soluție care să ne avantajeze pe toți. Nu e nevoie să implicăm avocați și tribunale. În fond, suntem familie. Putem semna niște acte de transfer acum, retroactiv, și totul se rezolvă civilizat. Documentele de renovare sunt semnate de cine? Îi întreb avocatul, ignorând propunerea. De mine, i-a admise Adrian, apoi adăugă repede, dar cu acordul verbal al mamei soacre. Ne-a spus că putem face ce vrem cu casa. Niciodată nu am spus așa ceva, el replică Mihaela calm, amintindu-și perfect discuția în care îi se comunicase, nu îi se ceruse permisiunea, că trebuie să plece. Dar Mihaela, femeia care cu 2 săptămâni înainte plângea în grădina cu trandafiri, învelită în șalul mamei sale, femeia care își împachetase viața într-o valiză veche, descopere acum o forță interioară pe care o credea pierdută odată cu tinerețea. O claritate a gândirii, o hotărâre care îi fusese estompată de durerea pierderii soțului, de oboseala anilor, de dorința de a fi o bunică prezentă și iubitoare. Cred că e prea târziu pentru negocieri, e răspunse ea simplu, ridicându-se de pe scaun cu o demnitate regală. Am angajat deja un avocat. Domnul Popa se va ocupa de toate aspectele legale. Până atunci, orice lucrare la casă trebuie oprită imediat. Orice obiect îndepărtat din casă trebuie returnat. Cristina începu să plângă, lacrimi care altădată ar fi înmuiat inima Mihaelei, ar fi făcut-o să cedeze, să consoleze, să găsească o soluțională amiabilă. Dar acum, privind la fiica ei adultă care plângea ca un copil prins cu mâța în sac, Mihaela simți doar o detașare ciudată. Mama, îi imploră Cristina printre suspine, ei nu-mi face asta. Te rog. Am greșit, recunosc. Dar gândește-te la nepoții tăi. Vor crește într-o casă frumoasă, modernă, în cartierul bun. Nu le lua asta. Eu nu le iau nimic, i-a răspunse Mihaela. Tu și Adriana ați încercat să luați ce nu vă aparținea. Seara, în garsoniera ei modestă, cu perdele împrumutate de la o vecină amabilă, Mihaela stătea la fereastră privind spre cerul întunecat presărat cu stele. Nu simțea triumf sau răzbunare, ci o formă ciudată de eliberare, ca și cum un lanț invizibil care o ținuse captivă ani de zile se rupsese brusc. Mlădițele de trandafir pe care le salvase începuseră să dea primele semne de înrădăcinare în paharul cu apă, o metaforă perfectă pentru propria ei renaștere. Uneori, își spuse ea, atinând geamul rece cu vârful degetelor, și trebuie să pierzi totul pentru a redescoperi cine ești cu adevărat. Privi la ursulețul de pluș al Cristinei, martor tăcut al transformării ei. Nu sunt doar o mamă sau o bunică, șoptia. Sunt o femeie cu dreptul la demnitate și respect. Capitolul 4. Întoarcerea neașteptată. Cu un cont bancar pe care nu-l visase vreodată, rezultat al vânzării unei porțiuni din terenul moștenit către un dezvoltator imobiliar, Mihaela a închiriat un apartament elegant în centrul Sibiului, nu pentru ea, ci pentru a organiza o întâlnire care avea să redefinească relațiile familiale. Era o investiție în demnitatea sa, nu un lux personal.
Apartamentul, situat într-o clădire istorică cu fațadă pastelată și decorațiuni în stil Art Nouveau, avea ferestre înalte și o vedere impresionantă spre Piața Mare, cu turnul primăriei vechi dominând peisajul urban. Era decorat cu gust sobru, mobilier clasic românesc din lemn masiv, tablouri originale ale artiștilor locali, vaze de cristal umplute cu crini albi și, bineînțeles, trandafiri proaspeți în culoarea apusului, aduși special de la o florărie de lux. În mijlocul sufrageriei trona o masă rotundă din lemn de stejar, acoperită cu o față de masă din damasc alb, cu serviciul de porțelan fin aranjat meticulos pentru 4 persoane. Cristina și Adrian sosiseră punctual, așa cum specificase invitația formală trimisă de Mihaela prin intermediul avocatului, o invitație care nu permitea refuzul. Expresiile lor treceau de la confuzie la îngrijorare văzând eleganța locului și, mai ales, văzând transformarea femeii pe care o consideraseră neajutorată, o povară de care trebuiau să scape. Mulțumesc că ați venit și întâmpină Mihaela, îmbrăcată într-un costum simplu dar elegant în nuanțe de bleu marin, cu broșă de argint la rever, un cadou de la gârghe la aniversarea a 20 de ani de căsătorie. Părul ei, cândva strâns într-un coc auster, era acum aranjat într-o coafură modernă care îi punea în valoare trăsăturile fine. Avem multe de discutat. Ochii Cristinei nu puteau să se desprindă de noua imagine a mamei sale, spatele drept, privirea sigură, gesturi gracioase dar ferme. Parcă în fața ei stătea o străină care doar semăna cu mama ei. Avocatul Mihaelei, domnul Popescu, aștepta deja la masă, cu documente aranjate meticulos în fața lui, alături de un laptop deschis care afișa planuri cadastrale și evaluări imobiliare. Cristina și Adrian se așezară ca 2 studenți chemați în biroul directorului, schimbând priviri neliniștite, mâinile lor căutându-se instinctiv sub masă pentru suport reciproc. În primul rând, și începu Mihaela cu o voce calmă, turnând ceai dintr-un serviciu de porțelan chinezesc în ceștile delicate. Ei vreau să clarificăm situația juridică. Casa din care mi-ați dat afară mă aparține în totalitate, conform testamentului tatălui meu și actelor notariale înregistrate legal. În al doilea rând, lucrările pe care le-ați început sunt ilegale, fiind făcute fără acordul proprietarului, adică al meu. În al treilea rând, terenul de la marginea orașului, despre care credeați că a fost vândut, este tot al meu. O parte din el a fost deja vândută unui dezvoltator, la un preț foarte bun. Mihaela puse ceașca jos, pe farfurioară, cu un clinchet delicat care păru să reverbereze în liniștea încordată a încăperii. Cristina păli vizibil, buzele începând să-i tremure ușor. Mamă, nu știam. Te jur că nu știam. Tata ne-a spus că... Ce v-a spus tatăl tău? Îi întrebă Mihaela, privindu-și fiica direct în ochi, cu intensitate care nu permitea evaziuni. Că poți să-ți alungi mama din casa ei după ce ți-ai petrecut copilăria acolo. Că poți să demolezi amintirile unei vieți pentru a face loc ambițiilor tale. Că poți să ignori demnitatea unei femei care te-a crescut, te-a educat, ți-a oferit tot ce a avut mai bun? Cristina începu să plângă, dar lacrimile ei păreau acum mai degrabă de rușine decât de manipulare, un sentiment autentic care îi brăzda fața. Nu ne-a spus nimic specific. Am presupus. Adrian a presupus că... Adrian încercă să intervină, folosind tactici de negociere învățate la numeroasele traininguri corporatiste, și putem ajunge la un compromis rezonabil. Ce-ar fi să vindem terenul și să împărțim banii? Casa ar putea rămâne la noi, iar dumneavoastră ați putea achiziționa un apartament frumos, mai spațios decât garsoniera aceea. Domnule, îl întrerupse avocatul, închizând cu un gest ferm laptopul, și nu sunteți în poziția de a face oferte. Doamna Mihaela ar putea acționa în instanță pentru daune emoționale și materiale semnificative, considerând evacuarea forțată și trauma psihologică suferită.
Estimăm că o astfel de acțiune ar putea rezulta într-o compensație de cel puțin 300.000 de euro, plus cheltuieli de judecată. Fața lui Adrian se transformă, devenind o mască de șoc și neîncredere, calculele lui mentale prăbușindu-se ca un castel din cărți de joc. Mihaela ridică mâna, oprindu-le pe avocat cu un gest elegant, dar autoritar. Nu vreau procese și scandal public. Nu vreau să expun nepoții mei la astfel de traumă. Vreau doar respect și dreptate. Se întoarse spre fiică, vocea devenind mai blândă, dar fără a-și pierde fermitatea. E Cristina, îți amintești cum te învățam să împarți jucăriile cu prietenii tăi la grădiniță? Cum îți spuneam, seară de seară când te culcam, că lucrurile materiale nu valorează cât bunătatea și respectul? Ce s-a întâmplat cu fetița aceea care plângea când vedea un bătrân singur pe stradă? Ochii Cristinei se umplură de lacrimi care acum curgeau liber, nemai încercând să le stăvilească. Pentru prima dată după multe săptămâni, masca ei de indiferență calculată se topea, lăsând la vedere chipul fetei care cândva își iubise mama necondiționat, care îi făcea desene și culegea flori sălbatice din câmp. Îmi pare atât de rău, mama, își șoptia printre suspine. Nu știu ce m-a apucat. Presiunea de la serviciu, dorințele copiilor, ambițiile lui Adrian, competiția cu colegii. M-am pierdut pe mine însămi. Adrian încercă să o liniștească, punându-i mâna pe umăr, dar Cristina se îndepărtă instinctiv de atingerea lui, ca și cum ar fi vrut să-și asume singură responsabilitatea. Iată ce propun, continuă Mihaela, desfăcând un document pe care l-avea pregătit. Voi vinde terenul rămas și voi construi o casă nouă pentru mine, adaptată nevoilor mele actuale. Casa veche va rămâne a voastră, cu condiția să opriți imediat toate lucrările de renovare care afectează structura originală. Puteți moderniza interiorul cum doriți, dar exteriorul casei și grădina din spate, mai ales grădina de trandafiri, vor rămâne intacte. Mihaela se opri, lăsând cuvintele să plutească în aer, să fie absorbite de cei prezenți. Iar în fiecare duminică îi adăugă ea cu un ton care nu permitea negociere. Îi voi veni să iau prânzul cu voi și cu nepoții mei. Un prânz tradițional, la masa de familie, unde vom reînvăța să fim o familie. Cristina a început să plângă în hohote, copăleșită de rușine și regret, dar și de o ciudată ușurare, ca și cum ar fi fost eliberată dintr-o închisoare autoimpusă. Se ridică impulsiv de la masă și îngenunchi lângă scaunul mamei sale, îmbrățișându-i picioarele cum făcea în copilărie când greșea. Te rog să mă ierți, mama. Te rog. Vom face totul exact cum spui. Totul. Adrian, prins într-o situație pe care nu o mai putea controla, care depășea orice scenariu de negociere învățat la corporație, acceptă condițiile cu o înclinare a capului, conștient că se afla în fața unei forțe mai puternice decât el, forța morală a unei femei care își recâștigase demnitatea. Și încă ceva, îi adăugă Mihaela cu un zâmbet blând, dar ochii ei rămânând fermi și hotărâți. Voi dona o parte din banii obținuți din vânzarea terenului pentru un centru de îngrijire a bătrânilor abandonați sau singuri. Pentru că nimeni nu ar trebui să simtă ce am simțit eu când am văzut valiza la ușă, când am realizat că propria familie mă considera un obiect uzat, de aruncat. Cuvintele ei atinseră adânc conștiința Cristinei, care continuă să plângă, de data aceasta în tăcere, lacrimile fiind acum de curățare, nu de disperare. Centrul va purta numele tatălui tău, îi adăugă Mihaela, privind spre fotografia lui Gârghe pe care o pusese pe masă, alături de documente. Pentru că el, chiar și după moarte, a avut grijă de mine, ne-a protejat în felul lui. În acea seară, după întâlnirea care schimbase dinamica familiei lor pentru totdeauna, Mihaela se întorsese singură în apartamentul închiriat. Stătea în fața oglinzii mari din dormitor, privindu-și reflexia cu atenție,
ca și cum ar fi vrut să se convingă că persoana din oglindă era cu adevărat ea. Vedea o femeie diferită, mai puternică, mai sigură pe sine, dar și mai înțeleaptă. Ridurile de pe fața ei păreau acum linii de forță, nu semne ale slăbiciunii. Lacrimi silențioase îi curgeau pe obraz, dar nu erau lacrimi de victimă, ci de eliberare, de catarsis. Un plâns purificator care spăla ultimele urme ale nedreptății suferite. Gârghe, îi șoptia, atinând verigheta pe care continua să o poarte, gândindu-se la soțul ei plecat prea devreme. I-ai avut dreptate să păstrezi secretul acesta. Mi-ai oferit nu doar o plasă de siguranță, ci și cea mai importantă lecție de viață. Că nu sunt niciodată prea bătrână pentru a lupta, pentru a-mi recâștiga respectul, pentru a descoperi forța din mine. În liniștea apartamentului, Mihaela se simțea, pentru prima dată după mulți ani, cu adevărat în pace. Nu doar cu lumea, ci și cu sine însăși. Capitolul 5. Demnitate redescoperită. Mihaela nu s-a răzbunat, deși ar fi putut. A ales liniștea și reconcilierea, nu din slăbiciune, ci din putere interioară. A donat o parte semnificativă din banii obținuți din vânzarea terenului pentru un centru de îngrijire a bătrânilor numit Centrul Gârghe Vasilescu, un loc luminos cu grădini terapeutice și personal calificat, unde vârstnicii erau tratați cu demnitatea pe care o meritau. Și-a construit o casă nouă, nu ostentativă, dar perfect adaptată nevoilor ei. O construcție de un singur nivel, cu rampe loc de scări, cu ferestre mari orientate spre răsărit, cu bucătărie spațioasă unde putea găti pentru nepoți și, mai ales, cu o grădină generoasă în care trandafirii săi transplantați, cei salvați din vechea grădină, înfloreau acum mai frumos ca niciodată, răspândindu-și parfumul care îi aducea amintiri din copilărie. Casa avea și o cameră special amenajată pentru nepoți, cu paturi supraetajate și rafturi pline de cărțile pe care le citise Cristinei în copilărie, salvate din cutiile pe care Adrian voise să le arunce. Pe pereți atârnau fotografii cu 3 generații ale familiei, o cronologie vizuală a vieților împreună, inclusiv fotografiile recente de la inaugurarea centrului de bătrâni. Într-o duminică însorită de septembrie, Mihaela aranja masa pe terasa casei sale noi, acoperită cu o plantă agățătoare care filtra perfect lumina puternică a soarelui. Pregătise sarmale după rețeta transmisă din generații în generații în familia ei, cozonac cu nucă și mac, plăcinta cu mere de care nepoții ei erau nebuniți, și chiar și o prăjitură specială fără zahăr pentru Adrian, care recent descoperise că avea diabet incipient. Așteptarea era încărcată de emoție pozitivă. Era prima dată când Cristina și familia ei veneau în vizită la noua ei locuință, deci se întâlniseră de mai multe ori în ultimele luni, fie la casa veche, fie la restaurante din oraș. Relația lor se vindeca lent, asemenea mlădițelor de trandafir care acum formau tufișuri viguroase în grădina ei. Fiecare întâlnire, fiecare discuție sinceră vindeca câte o rană veche, construia câte o punte nouă între ele. Nu era perfectă, mai existau momente de tensiune, amintiri dureroase care refuzau să dispară complet, dar exista un respect nou care fusese absent înainte. Cristina își recunoscuse greșeala nu doar în fața mamei, ci și în fața copiilor ei, explicându-le într-o discuție de familie că adulții, la fel ca și copiii, pot greși grav uneori. Ceruse iertare cu lacrimi adevărate, nu pentru a obține ceva material, ci pentru că înțelesese profunzimea rănii emoționale pe care o provocase. Adrian devenise mai respectuos față de Mihaela, poate de teamă, poate din înțelepciune nou dobândită după ce diagnosticul medical îi arătase propria fragilitate. Poate și din admirație, deși n-ar fi recunoscut niciodată asta, pentru forța de caracter a acestei femei care îi dăduse o lecție de demnitate. Bunica! Bunica! Le strigară Matei și Sofia, cei 2 nepoți, alergând spre ea în momentul în care mașina opri în fața casei. Mihaela îi îmbrățișă cu drag, respirând parfumul inocenței lor, acel amestec de șampon de copii,
haine curate și acea esență indefinibilă care aparține doar copilăriei. V-am făcut plăcintă cu mere, ale șoptii conspirativ, ca un secret doar al lor. Și-am cumpărat înghețată de vanilie pentru desert. Cristina cobor din mașină, ținând un buchet mare de trandafiri, nu cumpărați dintr-o florărie, ci tăiați din grădina casei vechi, unde, așa cum promisese, păstrase intactă zona plantată de tatăl Mihaelei. Era un gest simbolic de reconciliere, o recunoaștere a continuității între generații. Sunt frumoși, îi spuse Mihaela, primind florile și inspirând adânc parfumul intens. Dar știi că am proprii mei trandafiri acum, nu? Da, îi răspunse Cristina cu voce emoționată, căutând cuvintele potrivite. Dar aceștia sunt din grădina copilăriei mele. Din grădina pe care mi-ai arătat-o cu atâta dragoste, unde m-ai învățat numele fiecărei flori. Vreau să știi că o păstrezi intactă, așa cum ai cerut. E parte din moștenirea noastră, din cine suntem. Adrian cobor ultimul din mașină, ținând cu grijă un obiect învelit în hârtie de ziar. Am găsit asta în pod, când organizam spațiul pentru biroul meu, îi spuse el, oferindu-i pachetul Mihaelei. Cred că va aparține. Mihaela desfăcu încet hârtia, descoperind un album vechi de fotografii pe care îl crezuse pierdut pentru totdeauna. Era albumul de nuntă al ei și al lui Gârghe, cu fotografii îngălbenite dar perfecte conservate, care surprindeau ziua cea mai fericită din viața lor. Mulțumesc, șopti ea, emoționată, atinând cu delicatețe coperta din piele artificială, crăpată pe alocuri. Mulțumesc foarte mult! După masa îmbelșugată, în timp ce copiii explorau grădina în căutarea insectelor fascinante și a florii perfecte pentru colecția lor de presate, iar Adrian discuta politicos cu un vecin despre problemele de irigație ale grădinilor din zonă, mama și fiica se retraseră pe banca din lemn instalată strategic în mijlocul trandafirilor, locul preferat al Mihaelei pentru meditație și lectură. Știi, începu Mihaela, privind spre nepoții care alergau și râdeau, plini de viață, e când mi-ați dat afară din casă, am crezut că viața mea s-a terminat. Că tot ce am construit, tot ce am iubit, s-a năruit. Că nu mai sunt bună de nimic. Cristina șterse o lacrimă care amenința să cadă, încă simțind rușinea amintirilor. Îmi pare atât de rău, mamă. Într-adevăr, nu știu ce m-a apucat. Ambițiile, planurile lui Adrian, presiunea de a avea o casă mai mare, de a impresiona colegii și prietenii. Te-ai lăsat furată de iluzia că posesiunile materiale aduc fericirea, îi răspunse Mihaela blând, fără acuzații în glas. E o capcană în care cădem mulți. Eu însă mie am căzut în ea când eram tânără. Dar adevăratul lux, adevărata bogăție este să ai familie alături, să ai amintiri frumoase care nu pot fi cumpărate, să ai demnitate care nu poate fi luată. Crezi că mă vei putea ierta vreodată cu adevărat? Îi întrebă Cristina, întrebarea pe care și-o pusese de sute de ori în ultimele luni. Mihaela o privi lung, văzând în ea nu doar femeia adultă de acum, ci și fetița cu codițe care îi sărea în brațe când se întorcea de la școală, adolescenta rebelă care totuși venea să-i ceară sfatul, tânăra mamă speriată cu primul copil în brațe. Te-am iertat deja, e răspunse ea simplu. Nu pentru că ai meritat, ci pentru că eu am avut nevoie să te iert pentru a merge mai departe. Iertarea e un cadou pe care ni-l facem nouă înșine, nu celorlalți. Discuția lor fu întreruptă de strigătele entuziaste ale nepoților care descoperiseră un arici bâlând în colțul grădinii, un vizitator frecvent al Mihaelei care îi lăsa în fiecare seară o farfurie cu lapte lângă tufele de trandafiri. Cele două femei se ridicară, unite din nou de bucuria simplă a momentului, de miracolul vieții care continuă, se transformă și renaște, asemenea trandafirilor care supraviețuiesc iernii pentru a înflori din nou, mai puternici. Matei, Sofia, nu-l speriați, îi sfătui Mihaela,
apropiindu-se de nepoți. E prietenul nostru. Vine în fiecare seară să ne viziteze. Putem să-i dăm și noi de mâncare, bunico? Îi întrebă Sofia, cu ochii strălucind de entuziasm. Desigur, îi aprobă Mihaela. Puteți veni oricând să aveți grijă de el, casa mea este și casa voastră. Întotdeauna. În acea zi de toamnă bâlândă, în grădina nouă, dar populată cu plante vechi, sub un cer senin care părea să binecuvânteze scena de familie, Mihaela realiză că destinul îi oferise nu doar compensații materială, ci și o lecție profundă despre puterea interioară, despre capacitatea de a renaște din propria cenușă, despre curajul de a nu accepta să fi definit de alții. Casa ei nouă nu era doar un adăpost, era un simbol al independenței recâștigate, al demnității redescoperite. Iar relația vindecată cu fiica ei, deci purtând încă cicatricele trecutului, reprezenta o victorie mai valoroasă decât orice avere materială. Uneori, e reflectă Mihaela în timp ce soarele cobora lent spre orizont, colorând cerul în aceleași nuanțe ca trandafirii ei, și trebuie să pierzi totul pentru a câștiga ce contează cu adevărat. Privind spre Cristina, care râde acum alături de copiii ei, jucându-se cu ariciul în grădină, Mihaela simți o pace profundă, o împlinire care transcendea durerea și dezamăgirile trecutului. Viața nu-i dăduse doar înapoi ceea ce pierduse, îi oferise mult mai mult. Înțelepciunea de a prețui ce contează cu adevărat și puterea de a ierta, dar niciodată de a uita lecțiile învățate. În timp ce Sofia alerga spre ea cu o floare proaspăt culeasă, Mihaela își spuse în gând: "Îi mulțumesc, tată." "Mulțumesc, gârghe. Mi-ați învățat că nu e niciodată prea târziu pentru un nou început." Uneori, trebuie să pierzi totul pentru a înțelege ce contează cu adevărat. Poate că povestea Mihaelei este și povestea ta. Sau a cuiva drag ție. Dacă te-a atins această poveste, apasă pe butonul de like și abonează-te la canalul nostru. Publicăm în fiecare zi o nouă poveste reală care îți poate schimba modul de a vedea viața. Și dacă ai crezut că această poveste a fost intensă, așteaptă să vezi ce urmează. În următorul video, o mamă descoperă un secret teribil ascuns de proprii copii. Iar ce face în final? Te va lăsa fără cuvinte. Distribui acest video cu prietenii tăi, pentru că unele povești merită să fie auzite.